Populația care a trăit aproape un sfert de veac sub teroarea roșie respiră ușurată. Toți își arată pe față bucuria. Populația Odesei, ca de altfel pretutindeni în raiul bolșevic, n-avea nicio informație asupra lumii din afară. Difuzoarele Societății Române de Radiodifuziune și manifeste speciale se adresează populației arătându-le situația frontului. Deasupra Odesei, ostașii crucii și ai dreptății înalță tricolorul românesc, în semnul căruia au luptat și au învins. În faldurile lui pâlpâie mândria biruinței românești. Chestia asta se întâmpla, nu știu, prin anii 50-60. Erau într-o cameră mai mulți tineri scriitori și se uitau la un meci de box la televizor. Și la un moment dat, unul dintre boxeri îi prinde celuilalt un pumn zdravăn în față, de lasă lat, knockout total. Și în momentul ăla se aude din spate vocea cuiva, era Radu Cosașu, care strigă: "Asta e critica rațiunii pure." One take 13. Bună ziua! Mă numesc Ioana Iacob, sunt actriță și interpretez rolul Marianei Marin. Nu poeta, din păcate. Atât eu cât și personajul pe care îl interpretez suntem cetățeni români, de etnie română, și amândouă am fost botezate în religia creștin-ortodoxă. Dar, spre deosebire de mine, Mariana e atee. Alături de mine vor mai apărea în film Alexandru Dabija, Alex Bogdan, Ilinca Manolache, Șerban Pavlu, Ilinca Hărnuț, Bogdan Cotleț, domnul Răducu... Au venit seniorii. Ce? Moșii. Ah, ok, bine. Că tot vorbeam de Ilinca. Vizionare plăcută. Nu pe acolo. Nu? Vă mulțumesc mult pentru efort. Vă interesează, deci, să participați în proiectul nostru, da? Da, păi așa mai ieșim și noi, mai luăm și ceva parale. Eu am mai participat și la alte activități la Clubul Seniorilor, știți? Și eu. Da, și eu. La un fros, la karaoke, la un concurs de recitări. La karaoke, ce e drept să știți că nu prea. Nu mi-a plăcut. Da, mă bucur că vreți. Va fi un pic de muncă, să știți. Domnițe, eu știu ce-i munca, știu ce-i șeful. Pentru mine șeful e șef și ziua de apoi. Asta e un fel de Führer princip. Bun. Ce aș vrea acum e să-mi arătați cum ați fugit dumneavoastră. Să presupunem că cineva vă dă foc, da? Aș vrea să fugiți, răcnind și încercând să scăpați de flăcări. El fuge bine. Vă rog.
Au, Magde! Mă frige la inimioare, ajutor! Domnul Lupu, domnul Lupu, vă rog, mai glumim și noi, dar nu vă bateți joc. Dar cine și-a bătut joc de Nișoare, Pinocchio? Păi dumneavoastră. Cum cine? Păi ce, așa aleargă cineva care a luat foc? Dar cum? Arată dumneata dacă nu ești mulțumită. Dar eu nu sunt actriță. Păi nici eu. Doamna Racoviță, încercați? Doamna Racoviță, stați așa, că de la dumneavoastră vreau altceva. Da? Da. Aș vrea să vă prefaceți că plângeți și că implorați iertare. Vă rog, nu mă omorâți, aveți milă, ceva de genul ăsta. Păi la cât am plâns eu la viața mea. Aveți milă, vă rog, vă implor. Nu mă omorâți. Sunt o femeie bătrână cu breul de lână, vă rog, Foarte bine, asta e. Da, păi trebuie puțină viață, puțină autenticitate. Ca Ceaușescu la proces. Așa. Nu e frumos. Nu e voie să mă legați. Mă, copii, mă... Ce faci, Sara? Ți-a fost dor de mine? Păi, vine aici. E incredibil. Irresponsabil. Mă descurc eu. E nasol, tata, să zic așa ceva. Da. Mă rog. Tu ce faci? Lucrez. Sunt incredibil austrieci ăștia. Nu degeaba îi consideră nemții ca fiind proști. Moldoveni în Germania. Tu? Cum merge? Greu și lent. Da, am destule idei. Mă descurc eu. Hai că te las, că mai vreau să citesc ceva și mor de somn. Arată-mi și mie un pic. Ce, să-ți arăt pizda? Da! Hai mă, Dacian, pe bune. Hai mă, că nu te vede nimeni. Ce Hai mă, termină-s obosită. Stai așa. Isaac Babel. Se petrece în timpul războiului sovieto-polon. Zice așa. Comandantul diviziei 6 raportă că Novograd-Volânskul a fost ocupat azi în zori. Mă auzi? Da! Statul major părăsi Crapivno și coloana noastră de transport se întinse într-o ariergardă plină de larmă în lungul șoselei dintre Brest și Varșovia, construită de Nicolae I pe temelia osemintelor țărănești. În jurul nostru dau în floare câmpuri de maci purpurii. Vântul de amiază se joacă în secara pârguită, iar hrișca virginală se ridică la orizont, a idoma zidului unei mănăstiri depărtate. Liniștitul râu Volân șerpuiește. Volânul se duce de lângă noi să se afunde în ceața de mărgăritar a crângurilor de mesteceni, se strecoară printre măguri înflorite și își încurcă brațele părăsite de puteri în tufele de hamei. Soarele portocaliu se rostogolește pe cer ca o căpățână retezată. O lumină dulce se aprinde în strâmtorile dintre nori, iar stindardele asfințitului fâlfâie deasupra capetelor noastre. Mirosul sângelui de ieri și al cailor uciși picură în răcoarea serii. Înnegritul zbruci lărmuiește și își încovoaie buclele înspumate ale pragurilor. Podurile sunt dărâmate și trecem râul prin vad. Luna zace măreață pe valuri. Spinările cailor intră în apă de tot și torente sonore mustesc printre sutele de picioare de cai. Cineva se înneacă
blestemând de Maica Precista cu glas răsunător. Râul e presărat cu pătratele negre ale căruțelor, e plin de vuiet, de șuieri și cântece, care zguduie văzduhul pe deasupra șerpilor selenari și a gropilor sclipitoare. Noaptea târziu ajungem la Novograd. În locuința care mi se repartizează găsesc o femeie gravidă și 2 evrei roșcovani cu gâturi subțirele. Al 3-lea doarme cu pătura trasă peste cap, lipit de perete. În camera unde sunt cazat găsesc dulapurile răvășite, pe dușumea zac zdrențe de blănuri femeiești, fecale de om și cioburi de veselă rituală pe care evreii o folosesc o dată pe an la Paști. Strânge toate astea, îi spun eu femeii, murdar mai trăiți, oameni buni. Cei 2 evrei se ridică de pe locurile lor. Saltă pe tălpile lor de pâslă și adună cioburile de jos. Saltă în tăcere, ca maimuțele sau ca japonezii la circ, și gâturile lor se umflă și se răsucesc. Întind pe jos o saltea de puf spintecată și mă culc la perete, alături de cel de-al 3-lea evreu, cel care doarme. Deasupra culcușului meu se ghemuiește sărăcia sperioasă a casei. Totul zace ucis de tăcere și numai luna, apucându-se cu mâinile vinete de capul rotund, lucios și nepăsător, vagabondează în dreptul ferestrei. Îmi întind picioarele amorțite și, culcat pe salteaua spintecată, adorm. Îl visez pe comandantul diviziei 6. Îl văd alergând călare pe un armăsar voinic după un comandant de brigadă, căruia îi trage 2 gloanțe în ochi. Gloanțele străpun capul comandantului brigăzii și ochii lui cad amândoi pe pământ. De ce ai întors brigada înapoi?" îi strigă Savitski comandantului diviziei 6, celui rănit, și în aceeași clipă mă deștept din somn, fiindcă femeia gravidă umblă cu mâinile pe fața mea. Domnule, zice ea, dumneavoastră țipați în somn și vă zbateți. Am să vă mut așternutul în alt colț ca să nu-l mai loviți pe tata. Femeia își ridică de pe dușumea picioarele slabe și burta rotundă și trage pătura de pe omul adormit. Bătrânul zace acolo mort, întins pe spate. Beregata e sfâșiată, fața despicată în 2 și atârnă în barbă un cheac de sânge vânăt ca o bucată de plumb. Domnule, îmi spune evreica scuturând salteaua, l-au tăiat polonezii. Și el se tot ruga de dânsi și le spunea, omorâți-mă în curtea din dos, să nu mă vadă fiică-mea cum mor. Dar ei au făcut ce au avut nevoie să facă. Și el a murit în odaia asta și s-a gândit la mine. Și aș vrea să pot ști, spuse femeia deodată cu o putere cumplită în glas, aș vrea să pot ști unde mai găsiți pe tot pământul un tată ca al meu. Gata. Asta e. Ce frumos! Ruși, ce vrei? Oricine îți vede? Da. Hai, te pup. Astea de unde-s? S-a făcut un film american, Zombie contra Wehrmacht, și au rămas de la ei. Că și-or fi autentice? Da. Cred că da, și oricum ne mai punem accesorii. O cruce de fier, o mască de gaze, trese. Lopata Lineman. Svastica are? Eu nu cred că aveau toate. Ea de la ISS aveau sigur, așa știu. Se poate. Băi, o să vă rog să verificați chestia asta, da? Țin mult la autenticitate. Da, mă, normal. Și unde mă duc ăla? Hai, marș afară, Venus în blană. Schutzstaffel. Și acum ridicați mâna. Și strigați. Hai, Hitler! Zic, hai! Nu mi se pare funny. Da, deloc. Glumim și eu. Nu e cazul. Și uniforme rusești sunt? Și românești?
Românești avem de sute. Unele sunt de la Sergiu Nicolescu, dar sunt cam vechi. Da. Și mai ales ar putea să fie fake-uri penibile, ne facem de căcat. Nu cred, domnul Sergiu. Verificăm și ce nu e în regulă le facem noi, că oricum pe alea rusești trebuie să le refacem cap-coadă. Da. Nu era vorba să fie cu arme albe? Gloanțe oarbe. Gloanțe oarbe, așa. Adică m-ar interesa ca prezența armelor să fie puternică, înspăimântătoare. Dacă eram doar noi, era ok. Foloseam arme cu muniții de manevră. Dar dacă tu vrei civili, tot felul de figuranți de ăștia șchiopi, renunță la ei. Du-te, mă, nu renunț. Hei! Trecea fanfara militară în frunte cu un tambur major, tras prin inel cu mustăcioară. Da, mă, e ok și cu astea. Ce contează e să arate arme. Well, these are tremendous weapons, great weapons. Do you know Sergeant Berndal? Hmm? No good rotten traitor? 50 years ago, bam! Bam! Now, not so much. Oribile. Înfricoșătoare sunt pentru fete, poate. Deci au luat toate părțile. Și praful de pușcă, pe atunci, pe la 1877, era băgat într-un fel de ambalaj de hârtie, răsucit la ambele capete. Cam ca o bomboană de-asta în țiplă. Și, practic, ca să încarci pușca, trebuia să pui pulberea, să rupi ambalajul... Dă-și un pic asta. Da. Să rupi ambalajul cu diții, să încarci pușca, să tragi și după aia să repeți chestia, știi? Și țăranii români, de frică să nu fie trimiși la infanterie, își scoteau toți dinții din gură cu cleștele. Cum adică? Smulgeau singuri dinții. În felul ăsta nu mai puteau rupe punga aia cu praful de pușcă sau devenea totul foarte ineficient și scăpau de prima linie, de infanterie. Lași, nu? Nu toți, îți dai seama. Dar erau mulți, mai ales aia care nu făceau parte din armata regulată. Ăsta e ABI-ul în care au murit aia nevinovați la Revoluție. Ofițerii aia confundați cu niște teroriști. Pe bune? Da, uite, dă-te așa. Scuzați. Uite găuri și urme de la gloanțe. Bam! Iar locotenent colonelul Trosca a fost decapitat de un soldat și a pus capul pe capotă, aici. Unul i-a și pus așa la mișto o țigară în gură. Păi și-au voie să le expun așa în muzeu? Totuși au murit niște oameni în el. Păi multe din astea de pe aici au trecut prin diferite evenimente. Uite, bariera din primul război, tancuri din al doilea război mondial, de la Revoluție. Uite, aici putem repeta. E bun. Băi, streților, hai adunarea, începe repetiția. Hai! Hai la lupta cea mare. Bă, streților, hai mult. Ia mâna de pe mine, că sunt una. Auzi? Că tot ai talent de imitator. Nu vrei să limiți în spectacol pe Mareșalul Antonescu? Ok. Bun. Cum vrei să faci? Păi, nu știu.
Ideea ar fi să concentrăm așa în maxim 20-25 de minute tot evenimentul. Stilizat, comprimat, cum spuneam, teatral. Bă, scuze-mă, sufocați. Hai, 2 metri mai în spate, mergem mai în spate. Ranița ta e ca lui Wittgenstein. Cum? Filozoful ăsta, Ludwig Wittgenstein, a luptat în primul război mondial. Mă rog, s-a dus chiar voluntar. Și după aia a purtat toată viața ranița din război. În ce armată a fost? Că era austriac, armata germană, austro-ungară. Celor fi ars băieții noștri la Mărășești. I-a dat numai o buză în cap. Și muie. Eu am întotdeauna punctul de comandă înaintată la mine. Iar acum să studiem cu toții arta bătăliei. Stai un pic, hai să ne împărțim. Români, ruși, nemți, să știm care cum suntem, da? Ok, alinierea, hai, bază! Hai, mai repede, mai n-ai mâncat azi, hai! Așa, fii atentă, el poate să fie generalul ăla, Ion Glugojanu, ăla care moare explodat. Câtă vreme nu sunt bolșevic, nu-mi pasă. Mi se rupe pula în două. Știi care e motoul lui Barbu? Nu. M-am născut urlând, stropit de sângere al cuiva. N-am nicio problemă să mor în același fel. Nu mă, Barbule! Drăguț. Tu o să fii Alexianu, guvernatorul Transnistriei. A, nu, uite. Chelu să fie Alexianu și tu Antonescu, scuze, am uitat. Servim patria! Ok. Bun, hai, mâna sus care vreți să fiți nemți. Câți naziști ne trebuie? Cam un sfert. Deci vă 15, așa, nu? Ok, mâna sus în saltul nazist. Hai! Karl Marx. First as tragedy, then as farce. Hagakure. La final doar rușii mâinile sus, da? Și bucuroși, românii și nemții, da? Așa! Hai, la loc zdrențele, încă o dată. Mai facem o dată. Ridic o mână sau două? Ridici cu o mână, hai mai mult. Cum e? Păi, ok, dar nu pot să-mi dau seama cum arată cu totul un spațiu de joc. Totul e calculat. Da, dar nu văd. Nu văd cum o să fie cu tot cu pirotehnie, cu videomapping, cu lumini, cu tot. Stai liniștit că o să fie bine. Auziți? N-ar fi mai bine totuși să strigăm Hai Hitler? Când? În timpul atacului? Nu, final de victorie. Da, poate. Dragoș! Da? Hai strigă tu Heil Hitler! Scuze, dar nu pot. Hai mă, Dragoș, e actorie! Nu e ca și cum ai fi tu hitlerist. Da, știu, dar am o problemă cu gâtul. Dacă strig, fac laringită. Auzi, la limbi în pizdă poți să dea? Strigă, doamnă! Perfect, dar nu mă mai domni atât. Mariana mă cheamă. Manole. A, și un român să strige trăiască Mareșalul Antonescu. Dar nu era mareșal încă, domnișoară. După Odessa s-a făcut mareșal. Nu e adevărat. După cucerirea Basarabiei. Eu așa știam. Du-te, mă! Odessa l-a văzut. Trăiască Mareșalul Antonescu! La loc! Încă o dată, da? E bine, cu furie! Jidanii comuniștii și trăgătorii neamului. Trădătorii. N-au ce căuta în Basarabia și Bucovina de Nord. Să plece până nu e prea târziu. E lungă. Așa era pancarta.
Războiul a fost provocat de jidanii lumii întregi. Luptați contra provocatorilor de războaie. Asta e faină, e scurtă. Auzi că asta e ok. Spânzurații de la Odessa. Problema e că dacă vrei să proiectezi pe asta pe clădire, e posibil să aibă o rezoluție foarte proastă. Ia uite pixelii. Da, nu știu ce să zic. O să vadă, nu? Da. Ei, poate ar trebui scanată la o rezoluție mai mare. Dacă găsim, facem. Comuniștii și jidanii v-au luat pământurile, casele, vitele și recoltele voastre. Armatele română și germană vin să vă dea înapoi avuturile. Și asta e lungă. Nu încape. Și mai e. Domnia jidanilor și a străinilor s-a sfârșit. Soarele dreptății din nou a răsărit. Asta e ok. Da, asta încape bine, are și rimă împerecheată. Da, eu zic că e mai de efect asta. Zice și de soarele dreptății, nu știu ce. E mai penală. Da. Ce? E filmul ăla care îl omagează pe Antonescu la TV. Mi-a dat Oltea SMS. Ce film? Un film. Oglinda. Un fel de agiografie a lui Antonescu. Oglinda? Ăsta nu-i Tarkovski? Mă, ăla e altul. Ăsta e făcut de Sergiu Nicolescu, al nostru. În ziua aceea, Hitler mi-a vorbit pentru prima dată despre războiul total, care nu mai era o luptă a armatelor, ci a popoarelor. Vorbea de victoria totală, un adevărat legământ al violenței. M-am îngrozit. Din informațiile pe care le deținem cu ocazia acestei decorări, ați fost de acord cu deportarea evreilor din România dincolo de Nistru. Nu este exact. Nu am deportat niciun evreu din România. Am fost de acord cu acei evrei care s-au găsit în Basarabia și Bucovina la intrarea trupelor române în aceste teritorii. 90% din aceștia nu știau o boabă românește. Vai! Majoritatea a fost adusă să înlocuiască populația română deportată de Stalin în Siberia. Acuzat Ion Antonescu, aveți ultimul cuvânt. În testamentul meu politic, dacă voi mai avea timp să-l scriu, voi spune. Ia,
Poporul român, sunt mândru că am făcut parte dintr-o nație cu dublă ascendență, romană și dacă. Am luptat în 2 războaie pentru gloria ta. Sunt fericit să cobor cu câteva clipe mai devreme lângă martirii tăi. Toți au luptat pentru dreptatea ta. Unii dintre foștii mei colaboratori au căutat să se desolidarizeze de mine. Eu nu mă voi desolidariza de greșelile lor. Las țării tot ce a fost bun în guvernarea mea. Tot ce a fost rău, iau asupra mea, în afară de crimă. Pe care ne-o lași nouă. Dacă aș fi fost învingător, aș fi avut statui în fiecare oraș al României. Cer să fiu condamnat la moarte și refuz dinainte orice grățiere. Am terminat. Dar înainte de a încheia, parafrazând pe Scipiu Africanul, generalul roman mort în exil, vreau să spun poporului român: ție, popor ingrat, nu-ți va rămâne nici cenușa mea. Da. Hai să mai bem ceva. Aha. Curtea se... Auzi, poți să-ți imaginezi așa ceva în Germania? Să vezi filme care le elogiază pe Hitler la televizor? Dar când a fost făcut filmul? Nu știu, 93, 94. Sinistru! Da. E amuzant. Într-un fel, da. Dar de ce eu fi zis oglinda? Poate că mareșalul i-a văzut ca oglinda nației. Mareșalul Pétain! Vive la France, le colonie! Jean Ansel, The History of the Holocaust in Romania. Simon Geisbuller, Iulie însângerat. Pogromul de la Iași. Bă, dar eu știam că germanii sunt vinovați de trenurile morții de la Iași. A fost un amestec. Și nemți și români. Dar trenurile erau manevrate și păzite doar de români. Uite aici. Majoritatea au fost urcați în trenuri și plimbați de colo-colo până au murit sufocați. Sau de sete. Mii de oameni. Da. Dacă stai să te gândești că în iunie 41 Hitler încă nici nu i-a omorat pe evrei la scară largă. Goebbels scria în jurnal că Hitler a zis așa: Ein Mann wie Antonescu geht in dieser Sache viel extremer vor, als wir es bisher getan haben. Adică un om ca Antonescu procedează în această chestiune mult mai radical decât am făcut-o noi până în momentul de față? Mai rămâne să zici că Hitler s-a născut la Zimnicea. Știi bancul cu Zimnicea. Nu? Zimnicea-ți nu te fuți. Nu știu, dar eu m-am cam săturat de boceala asta evrească. Etena. Păi, pe bune, acum ai voie să râzi cu gura până la urechi, nu? De Iisus Hristos, de Maica Tereza, dar ajunge să sugui buzele împotriva evreilor și gata, s-a terminat. Dar ai văzut în România să vii așa o dezbatere pe tema asta? Nu știu. Dar tu ai devenit așa obsedată de chestia asta cu pogromul făcut de români. Păi, adevărul e că e atât de sinistru ce am făcut noi românii că nu reușesc să înțeleg. Vezi? Asta mă nebunește pe mine, că nu înțeleg. Nu e nimic de înțeles, e simplu. Toată Europa era antisemită. Și ne-am integrat și noi în Europa. Am făcut ce știam mai bine. Am copiat de la ei. Și noi am fost mielușei față de alții. Dar lasă că și noi am făcut destule. În timp ce armata română avansa pe frontul de est, soldații omorau pe evrei. Și civilii români și ucrainieni participau cu drag și spor. Curățirea terenului, așa se numea, cifrat. Adică ăștia au omorât pe vecinii lor evrei? Da. Se pare că da. A plus că românii mai și violau la greu, ceea ce nemții nu prea făceau, că aveau repulsie față de rasele inferioare. Dar să știi că și comuniștii
Sigur, dar chestia asta așa mă enervează că e folosită ca un fel de negaționism. Trivializare prin comparație. Adică? Adică, atunci când încerci să vorbești despre Holocaust și despre masacrele făcute de români și despre antisemitism, se găsesc enorm de mulți care să sară de cur în sus. Stai, comunismul a făcut mai multe victime. Stalin a făcut și adres, Mao nu știu ce. Parcă ar fi un concurs de cine a omorât mai mult. Și știi ce e mai amuzant? Că toată lumea zice așa: comunismul impus de URSS ne-a adus cele mai mari rele. Crime împotriva nevinovaților, spolierea prin naționalizare, îngrădirea libertății de expresie, etc. Dar, de fapt, noi renunțasem de bunăvoie la ele. Crime. Păi le făceau la greu legionarii și apoi regimul lui Antonescu și nimeni n-a avut nimic de obiectat. Furturi. Păi evreii au fost deposedați de tot ce aveau și, din nou, zero opoziție. Îngrădirea libertății de expresie. Du-te, mă! Că dacă era vorba de evrei... Asta e singura diferență, vezi? Zic ceva, dar nu te sperii. Zi. Nu mi-a venit ciclu. Aoleu, nasol. Nu neapărat. Mi-am mai întârziat și altă dată câteva zile. Nu-i grav. Da? Și atunci de ce mi-ai zis? Pur și simplu, așa. Că vorbim. Da. Nu știu. Fă și tu un test de sarcină. Fac. Să vedem cum stăm. Nu te-aș forța la nimic, să știi. Nu e vorba de asta. Fă și vedem. Da, gata, fac. Nu mai insista. Iartă-mă, dar e normal să insist. Dacă e să fie copilul meu, vreau să zic. Cu alții nu mă fut. Așa că poți să mă lași cu insinuările astea. Nu era insinuat. Scuză-mă. Închidem și mie asta. Dacă e târziu, mă duc. Poți să rămâi. E nasol să pleci așa mereu. Aș rămâne, dar nu cum am un zbor de dimineață la Timișoara. Ok? Aș vrea să te cred. Mă ții la curent, da? Sunt îngrijorat. Orice ar fi, vorbim și rezolvăm, da? Da, te țin la curent continuu. Stai liniștit tu să fii sănătos. Oricum e totul despre tine, nu? Nu. Ba da, cum ești tu îngrijorat, cum ești tu nu știu cum. Auzi tu, dar la mine te gândești vreodată? Tocmai. Fă testul și vorbim mai aplicat când știm ceva, nu? Adică ce rost are să te dezbatem așa în gol? Hai, lasă-mă, ești un monstru de egoism. Ca tine un monstrum erudiționist. Hai, știi ce? Mai bine cară-te decât să mă iei cu miștourile astea. Hai, pa! Du-te!
Salut! La domniță! Las loc! Haideți că nu mușcăm! Ce asta? Bunie! Ai, v-ați dus prea mult la stânga. Decebal, vină tu pe partea asta. A, dar nu cred că e bine aici. O să-mi strici mizanscena de la început. Să știți că am mai făcut și noi reconstituiri de astea și ne-au ieșit foarte bine. Întrebați-l pe Traian. Deci aia de la Posada toată lumea a zis că... Înțeleg asta, dar acum eu sunt regizor și va trebui să respectați viziunea mea. Fie că vă place, fie că nu. Și în plus, asta nu e o bătălie propriu-zisă, ci aruncarea în aer a comandamentului trupelor române din Odessa în octombrie 1941. Asta trebuie reprezentat foarte clar, pentru că altfel există riscul de confuzie. Dar nu zic asta. Doar că era vorba de o colaborare, nu să fim sclavi pe plantație la o... te apucă, ce ai? Da, dar colaborarea voastră e ca unor actori, în limitele date de direcția mea de scenă. Asta nu e sclavie deloc. Noi nu suntem actori. În situația de față sunteți actori. Chiar dacă nu sunteți actori profesioniști, nu? Că mă gândesc că la asta te referi. Și în plus avem și figurație și nu știu ce. Cu toții sunteți actori pentru mine. Și fanfara. Cui nu-i place, e liber să plece și să-și asume consecințele care decurg de aici. Eu o să și plec. Oricum asta nu e regie. Zău! Mă înveți tu pe mine regie acum? Da, te învăț. Taci puțin! Principiul reconstituirilor este realismul maxim. Și tu nu ții cont deloc de asta. Extraordinar! Bă, termin un căcat. În primul rând, v-am explicat că eu nu fac o reconstituire militară, da? Ci un spectacol care folosește elementele reconstituirilor. Le folosește subversiv. Frumos, spuneți asta pe tine. Păi și în al doilea rând mă umflă râsul. Mare realist faceți voi, ce să-ți spun? Esența războiului e moartea și eu nu v-am văzut să muriți pe aici. Dar nu era vorba deloc. Păi lasă-mă să termin, Decebal! Ce reconstituiți voi? Că arma e cum e și uniforma e cum e? Ăsta e realism? Nu e! Să vă văd mort sau mutilați, ăsta ar fi esența războiului. Băi, voi sunteți ca cretinii aia care participă la concursurile alea idiote și limită pe Hemingway cum avea el barbă și cum bea, dar niciunul dintre voi nu e în stare să scrie ca el. Sau să-și bage o armă în gură, să zboare creierii, să facă gesturile esențiale pe care le-ar face Hemingway. Sau Elvis. Așa că scutește-mă. Harta nu e teritoriu. Mă rog, ce se întâmplă aici mi se pare extrem de antiromânesc. Nu e adevărat, bă, negaționismule! Hai, zictir! Băi, nu e antiromânesc deloc! E doar o încercare de a ne confrunta cu propria noastră istorie! Facem cum spune, da? E bine și pentru noi ca grup să avem un coordonator mai artistic. Să ieșim în evidență, frate, să ne bagi și pe noi, să facem și altceva, în alte... Nu o să mai facem nimica! Nici măcar parada de 1 decembrie nu o să mai prindem! Ba da, o să o facem continuu! Știu de la Wittgenstein că a vorbit despre propoziția P și despre propoziția non-P e fix același lucru, că și mai vorbit despre propoziția P. Așa că oricum o să iasă bine, nu contează rezultatul. Hai să recalmăm cât ai avut regizor, da? Ca să nu mai facem noi între noi. Dar n-am zis, frate, că nu mai fac! Hai, că... N-am zis că nu mai fac! Dar să nu ne mai put atâta la cap și să vorbească frumos cu bunicele alea aici de Mick Jagger, să slobozea sau un DJ sau... Hai că facem după aia! Eu am plecat. De ce? Asta mai avem voie să citim,
Da, Ionescu, mai avem voie să citim? Da, puteți citi și mai Kampf din partea mea. Nu uitați că suntem pe strada Mircea Vulcănescu. Câteodată mă mai ambalez și eu și... Fii atent. Ia. A? E bun. Acum că va trebui să avem pompierii cu noi. Asta e, pare rău. Ce nu facem noi pentru tine să iasă bine? Ca niște cățeluși suntem. Hai mă, un pic de demnitate, da? Băi, îmi pare rău pentru mai devreme. Stai liniștită, tu nu știi cum ne certăm noi între noi. Aproape că ne scoatem ochii. A? Mulțumim frumos, e foarte bine. Știi de ce a pornit Napoleon războaiele? De ce? Căci că avea o problemă cu ochii. Vedea roșu în loc de verde și invers. Și cu cât câmpurile de luptă erau mai roșii și mai însângerate, cu atât lui Napoleon îi se păreau mai verzi și mai frumoase. Ce stupidenie, nu cred. Un istoric a scris asta. Un francez sau un belgian. Dar, în definitiv, de ce n-ar putea fi adevărat? Oh, să trăiți, domnul Mobilă! Salutare! Hai că dacă nu vine Mahomet, la munte vine muntele la Mahomet și pe ploaie vine, da? Respectele mele, să trăiți, Mâine, poimine, da, face ceva cu statul islamic, cu decapitări, cu... Ia uite, o decapitați pe fata aia, mâine, poimine. Haideți să vă prezint pe... Constantin Movilă, domnișoară. Mariana, mă bucur. Mariana și mai cu. Marin. Marin. Poezia? Stați așa în ploaie aici? Plouă. Ia! Mai ușor, totuși. Ușor, domnule, ușor, uitați ce ușor o iau. Uite, aia! Ăștia mai ciocolată, așa nu erau în Transnistria pe vremea aia? Haide, fata mea, mâncă-ți-l pizdica ta, ți-a vrut să l-arăt pe Marișan. Hai, că ți-l arăt! Mai simplu ar fi dacă v-ați alege alt eveniment militar. Sau altă epocă. Uite, faceți ceva. E o modă acum cu daci și cu romani. Daci. Faceți cu daci. Faceți cu... Uite cum învățau dacii pe romani filozofia grea. Stoicismul, creșterea albinelor. Glumesc, domnișoare, eu nu sunt dacopat. Mă rog. Ceea ce mă interesează pe mine e să discut un subiect controversat care să-i facă pe oameni să-și pună în discuție ideile astea primite de-a gata. Foarte bine. Uitați, de exemplu, în continuare, foarte multă lume crede că România a luptat împotriva Germaniei naziste. Păi și n-a luptat. Da, dar nu că a fost și aliată cu ea timp de 3 ani. În continuare, foarte multă lume crede că România n-a participat la Holocaust, că nu i-a deportat pe rom și așa mai departe. Toată lumea știe istoria din cărțile lui Dumitru Alman și din filmele astea cretine. Ce fac eu e un demers politic și educativ. Politic, dacă doriți, faceți ceva cu închisorile comuniste. Poarta albă, cu Gherla, cu fenomenul Pitești. Și astea sunt lucruri necunoscute. Politice, despre care se vorbește prea puțin. Și tineretul, da, trebuie educat. Da, cu siguranță că se vorbește prea puțin, dar eu fac altceva. Mă ocup de alt eveniment acum. Vreți să facem ceva și cu închisoarea comunistă de la Pitești? Facem, cu altă ocazie. Mă interesează subiectul. Despre crimele comuniștilor puteți să faceți... N-ar fi nicio problemă. Da. Și știți de ce? De ce? Pentru că atunci când ne gândim la crimele comunismului, toți ne imaginăm în postura de victime. Nimeni nu-și asumă vina sau nu se gândește la el ca la un posibil călău. În ceea ce privește însă crimele făcute de români asupra celor 380.000 de evrei,
Nu mai avem de ales. Aparținem comunității care a făcut asta. Nu mai putem să ne plasăm în postura de victime. Suntem călăi. Cine? Noi? Am omorât noi pe cineva? Păi spuneți că mă duc acum să mă autodenunț acum. Fraților! Luați-mă, fraților, că sunt călău, tovarăși, eliberați-l pe Barabas! Nu, bineînțeles că nu. Mă refer la o responsabilitate, nu știu cum să-i zic. Colectivă? Nu. Simbolică, dacă vreți. Adică dacă noi ne asumăm că suntem Eminescu și Enescu și Celibidache și Hagi Eliade și Lipati Cioran și fiara și Paloșului Halep. Boldur. Dacă ne mândrim cu ei, ca și cum am fi și noi parte din succesul lor și din geniul lor, de ce să nu fim parte și din cei care au făcut aceste masacre? Da. 380 de mii, fix. Nu-i cam mult? Ba da! Dar eu știam de mai puțin tei. Poate i-ați numărat așa, ca pristanda. 2 la primărie, 2 la prefectură, 4 la școala de fete. Domnul Movilă, vă rog, Raul Hilberg o spune foarte clar. După Germania nazistă, țara care a ucis cei mai mulți evrei suntem noi. Că iar am ieșit pe locul 2. Dar vă cred. Vă cred, să știți. Informația apare și în raportul Comisiei Elie Wiesel, ca tot ce va fi în spectacol. Elie Wiesel, suferința mai mare ca talentul. Dar nu adaug nimic. Iar raportul respectiv e prefațat de 3 președinți. Iliescu, Băsescu și Constantinescu. Că nu erau președinți dacă nu semnau Care raportul acceptă ăla. de voie sau mai degrabă de nevoie, că era în perioada preaderare la UE, cifrele din raport. Uitați, la Odessa, de exemplu, au fost omorâți 18.500. Asta e o exagerare. Nu. Poate 18.500 cu tot cu aia care au fost deportați ulterior în Transnistria. Nu, 18.500, dar o spune și generalul Pantazi la una din audieri. Și oricum, numărul nu contează. Asta așa e, sigur că. E la fel de grav dacă ar fi vorba de 2000 sau de 100. Apropo, de la câți în sus se cheamă că e masacru? De la 10, nu. 100? Poate? Mariana, vii, te rog, că vrea să plece domnul Basarab. Lasă-mă un pic, te rog. Haideți. Vă asigur că nu voi reprezenta decât evenimente documentate la sânge. Am citit Jean Ancel, toate colecțiile de documente, Raul Hilberg, Denis Deletant, studiile unor istorici români. Tot ce va fi în spectacol a fost adevărat. Ba mai mult, informațiile pot fi găsite și în stenogramele Consiliului de Miniștri din perioada Antonescu. Credeau că o să câștige războiul. Deci tot ce va fi în spectacol e dovedibil ca fiind adevărat. Că e așa, cu adevărul. Pe bune, ce e adevărul și adevărat? Exact astea au fost și vorbele lui Pilat din Pont, când Iisus i-a spus că El e adevărul, calea și viața. A întrebat, sictirit așa, probabil ca și dumneavoastră, ce e adevărul? Nu cunosc, că eu sunt taoist. Mă rog, e în Evanghelia după Ioan. O fi în Evanghelia. Eu eram mai subtil. Adevărul are legătură cu propozițiile, nu cu obiecte. La urmă, ce e adevărat în toată panorama asta de reconstituire pe care o faceți aici? Nimic. Dar uite, văd că vă pricepeți, de ce nu faceți ceva cu răstignirea? Că ne-am bucurat la primărie că românii slavă Domnului, sunt bisericoși și va duce Coaliția pentru Familie, va duce la public. E adevărat. Nu așa ca ăștia, un public mai retrograd, așa, mai bătrânei, mai nu progresiști, dar public, nu? Nu gust ironiile dumneavoastră. Și nici nu mă apuc să vă țin lecții de filozofia istoriei. Să vă spun ce înseamnă adevăr istoric, care e teoria adevărului coerență. Sigur că nu asta discutăm aici acum, da. Dar văd că dumneavoastră sunteți ironică, domnișoara Saul Cripche. Și agresivă. Deloc. Ba da, dar mă luați de parcă aș fi prost.
Da, dar parcă n-am citit nici eu nimic cu argumentul autorității, cu exemple din cărți, cu... Păi dacă e pe așa, zău că da, am citit și eu câte ceva. Vin și eu cu Rorty, cu Thomas Kuhn, cu Gica Hage și ați pus-o de mămăligă. Dar nu e vorba de argumentul autorității. Pur și simplu încerc să vă spun că nu eu am inventat lucrurile astea. Și în plus, sunt o natură teoretică și mi-asum asta. Dar nu vă iau la mișto. Și eu sunt o natură teoretică, vedeți? Ne potrivim. Dar nu mă luați cu filozofii și cu chestii din astea. Eu vă spun doar că n-ați fost acolo, n-ați fost dumneavoastră, n-ați fost în război, n-ați fost să vedeți exact despre ce a fost vorba, n-ați fost pe frontul de est. Și mai e ceva, domnișoară, ceva mai pragmatic. În public sunt și copii, s-ar putea să fie nociv pentru copii. De ce? Deci cum de ce? Copiii se sperie de orori din asta și după aia ne fac nouă părinții reclamație la primărie. În primul rând, v-am spus că reprezentarea noastră e ultra stilizată, teatrală. Și în al doilea rând, dacă tot ați adus asta în discuție, de ce reprezentarea violenței îi face pe copii violenți? De ce? Aoleu, mă scoateți la tablă acum, nu? Nu, dar asta e așa un clișeu, că reprezentarea violenței îi face pe copii violenți. Hai, suntem de acord. Și eu cred că mai degrabă să blege stând în fața Xbox-ului și bălind la chipsuri, în timp ce alții mor de foame. Da, și cu istorici ăștia nu știu ce să zic. Uneori un fapt trece drept istoric doar pentru că poate fi găsit la sute de istorici, deși se poate dovedi că au copiat unii de la alții. Și respectiva informație se bazează doar pe spusele unuia singur. Ăsta. Ei, asta rămâne să dovediți dumneavoastră dacă e așa sau nu. Ne complicăm. Ideea asta de reconstituire militară, de reenactment, are drept scop să-i omagieze pe cei căzuți pe câmpul de onoare. Atât. Așa ați scris și în descrierea proiectului la primărie. Păi asta și facem. Păi asta e că nu faceți asta. Normal, e vorba de militari doar. De luptă corectă din punct de vedere militar, de onoarea militară, decorații, fireturi, atacul de la Smârdan. Ori dumneavoastră vreți să băgați și civili. Păi, dar ei nu merită să fie omagiați? Sau măcar amintiți, dacă tot au murit nevinovați? Ba da, sigur că da. Scrieți dumneavoastră o carte subțire sau faceți o piesuță de teatru. Nu băgați chestia asta în ditama evenimentul public, că e deplasat. Și nici nu e frumos, înșa. Aveți o problemă estetică. Căutați frumosul acum. Tu jur. Leu în gură, stimați oameni de cultură. L-am aprobat tocmai ca să susțin artiștii să ia și ei un ban. Dar au fost discuții și zău dacă am chef acum. V-ați speriat rău? Știți ce se întâmplă, domnișoară? Eu nu sunt un tip limitat. Dar zău dacă înțeleg de ce să punem noi paie pe foc sub tălpi degeaba. Eu vă rog să nu faceți ceva de scandal. Haideți să facem împreună ceva frumos, să bucure prostimea. Ne aplaudă lumea la sfârșit. Ăsta e scop. Nu să oripilăm, să enervăm pe banii lor, pe bani publici. Cât de educat. Asta e o iluzie. Comică. Vă e confortabil să vă așezați de partea bună a lucrurilor. Adică? Adică e confortabil să stai pe canapea și să denunți masacrul de la Odessa. Ajută pe cineva chestia asta. Mai învie vreun mort.
stăm și aruncăm cu rahat în aia de acum 100 de ani. Mare curaj. Dar nu despre asta e vorba. Dar despre ce vor? Am uitat că să nu se mai repete, că nu ca mas, cum zic sud-americanii, nu ca mas, dar și cu masacrele astea, cum oprești unul, cum apare imediat altul. Parcă la Stan și Bran, cu găurile alea, principiul vaselor comunicante. Cât denunțați dumneavoastră masacrul de la Odessa, 1941, mai sunt câteva mii omorâți acum. În Siria, Boko Haram, ISIS. Pe astea nu le mai denunțat. Chiar mă gândeam venind încoace că există un soi de darwinism misterios al masacrelor. Haideți, vă rog frumos, nu mai am niciun chef. Vă rog eu frumos să mă ascultați. Un darwinism chiar așa. Care masacru e mai tare, ăla se impune în conștiința colectivă. Dar masacrul populației Herero, Namibia, 1904, tot nemții l-au făcut. Vă spune ceva? Nu, a fost uitat. Cum uitate sunt atâtea. Ei, ăsta de la Odessa, ăsta masacru, ăsta e rezistent, ăsta s-a impus la Olimpiada masacrelor. Și ăsta e destul de anemic, să știți. Da, da, o să opriți alte masacre cu chestia asta? Nu, normal că nu. Dar cred că reflecția e importantă. Măcar noi, românii, să nu mai fim atât de autosuficienți. Măcar atât. Sigur că asta cât e pace. Dar dacă treaba se împute și încep jucăriile astea să meargă, Skoda asta, toată arta dumneavoastră politică dispare. Și ășlalții n-au făcut și ei masacre. Ce a fost la Dresda? Ca să nu mai zic de Hiroshima. De acord. Dar ce are una cu alta? Păi are, domnșoară, că dacă câștiga nentul Adolf războiul, făceați voi reconstituiri în savonieră. Sau făceați cu bombardarea Dresde, sau cu Hiroshima. Nagasaki ar fi fost oricum uitat că a fost al doilea. N-a scris nimeni Nagasaki mon amour. Dacă l-ar fi scris, cred că n-am pe noi de râd. Da. I am born to be one. Eu vreau să vă rog ca măcar partea cu populația civilă, aia să renunțați la ea. Cât vă rog. Aș vrea să aplic o soluție de forță. Era să zic soluția finală. Nu cred că e ok să mă amenințați. Sau poate vreți să ies în presă, să vă acuz de cenzură. Văd că dumneavoastră mă amenințați pe mine. Deloc. Vă spun doar ce aș face ca să-mi apăr proiectul. Ok, am înțeles ce idiosincrazie aveți. Să nu fie scary pentru copii. Ok. Vă promit că voi ține cont. E totuși un fel de spectacol de teatru popular, în esență. Iar chestiile tari vor fi mai reduse decât mi-aș dori. E bine așa? Vă mulțumesc. Asta voiam. Să ajungem la o înțelegere, să ne înțelegem. Poate ieșim și la o cafea? Nu știu, nu prea am timp acum. Mai vorbim masacre. E plăcut, e ca la filmele horror. Uite, vă povestesc despre masacrul de la căderea dinastiei Ming. 25 de milioane de morți, domnișoară, nu mizilica la dumneavoastră, 4 tunuri și o Skodă. Ce ziceți? Nu știu. Poate după ce terminăm spectacolul. Îmi dați numărul de telefon, să vorbim? Da, sigur.
Mă rog? 0745. Aoleu, nu pot să cred. 7, 4, 5, 342 3, 4, 2. 531. Numerele astea mari erau cele mai bune astea. Dar să știți că n-aș vorbi tot despre masacre. Vorbim despre ce doriți dumneavoastră. Despre haiku-uri. Vreți să vă spun un haiku? Ia. Aprinde focul. Îți voi arăta ceva frumos. Un bulgăre mare de zăpadă. N-are numărul de silabe corect. Mă duc, mai avem treabă. La revedere. Aoleu. Tu n'as rien vu à Odessa. Cine mai lucra în acea comisiune? În acea comisie lucra profesorul Orar Licescu, lucra domnul Păcuraru. Cine era pagiul ăsta? Este Alexianu, guvernatorul Transnistriei, în 41. Satrap local. Nu am luat sub nicio formă parte, nu eram în Odessa, am aflat 2 zile mai târziu despre cele ce s-au întâmplat la Odessa. Da. Venind acolo, când a avut loc masacrul? Masacrul a avut loc la 23-24 octombrie. Octombrie. Da. Dumneavoastră erați deja guvernator. Eram guvernator la Tiraspol. Odessa Stați nu un pic. Dați, vă rog, înapoi. De când sunt imaginile astea, din 45? Nu, în 46. În 46 a fost procesul. Da, din 46. Până aici. N-am luat sub nicio formă parte, nu eram în Odessa, am aflat 2 zile mai târziu despre cele ce s-au întâmplat la Odessa. Da. Venind acolo, când a avut loc masacrul? Masacrul a avut loc la 23-24 octombrie. Ce lejer! Da. Dumneavoastră erați deja guvernator. Eram guvernator la Tiraspol. Odessa nu intra... Aveați sediu la Tiraspol, îți aveți plenipotență asupra întregii Transnistrii. Nu. Odessa încă nu intrase în competența administrației civile. Odessa a intrat în competența comandamentului militar al Odesei. Dar în momentul când a intrat, ce cercetări ați întreprins dumneavoastră? N-am întreprins nicio cercetare. De ce? Am raportat domnului mareșal acest caz și în stenogramă stă scris că ceea ce s-a întâmplat la Odessa s-a întâmplat, de acum încolo... Când ați raportat? Cu mareșalul... La adică Consiliu... La Consiliu... În 1943 a aflat. Nu, la Consiliu, la primul Consiliu de Ministri când m-am dus la București, la 3... Da. Ce măsuri s-au luat? Nicio măsură. În deportările care au avut loc în întreaga Transnistrie. Asta ce e? Mauser C96, zice Acilea. Mașină în Gewehr. 131, o mitralieră germană. Auzi, asta rusesc sună diferit. Da? Ce ai zis? Pardon. Asta rusesc sună diferit? Normal. Tchaikovsky nu sună diferit de Wagner. Da, ideea este că pentru ce ai tu nevoie trebuie să facem un montaj sonor. Adică spațiul e mare și atunci trebuie să treacă toate frecvențele. Trebuie să alegem lucrurile cele mai expresive. Da, știu, da, și folosesc chiar sunetele armelor de atunci. Normal, dar trebuie să vedem și ce este mai expresiv, nu? Auzi, sunete ai? Urlete. Ce fel de? Păi ca și cum ar urla o mulțime de oameni omorâți să țipe, să implore iertare, să horcă, din asta.
Da, ideea este că am niște chestii separate, ceva de genul. Scuze. Roller coaster, pardon. Nu. Nebunaticule. Dracula! Asta de unde e? E filmată de un german, Reinhard Wiener, undeva prin Lituania, tot în 41. Și ai de gând să o folosești? Păi așa mă gândeam inițial. Poți să-i reconstitui sunetul, dar cum nu e vorba nici de români, nici de Odessa, nu cred că e ok. N-ai și un film cu români? Nu, și-am căutat peste tot. S-ar putea să fie ceva prin arhivele rusești. La procesul mareșalului parcă e pomenit ceva în sensul ăsta. Recunosc că e impresionant, dar nu cred că e ok să-l folosești. Da. O să folosesc doar poze din Odessa și gata. Într-un interviu acordat lui Günter Gauss, în 1964, Hannah Arendt a descris în aceste cuvinte reacția ei în momentul în care adevărul despre lagăre a început să fie cunoscut în toate detaliile. Înainte de asta îmi ziceam, bine, avem niște dușmani, e perfect natural. De ce n-ar trebui să avem dușmani? Dar asta era ceva diferit. Era într-adevăr ca și cum s-ar fi căscat o prăpastie. Așa ceva n-ar fi trebuit să se întâmple. Nu mă refer doar la numărul victimelor, ci mă refer la metodă, la fabricarea cadavrelor și așa mai departe. Nu e nevoie să intru în detalii. Așa ceva nu trebuia să se întâmple. Acolo s-a petrecut ceva cu care nu ne putem reconcilia. Niciunul dintre noi nu poate. S-ar spune că aici fiecare frază este încărcată cu un sens atât de chinuitor, încât cea care vorbește e nevoită să recurgă la locuțiuni situate la jumătatea drumului, între eufemism și nemai auzit. Mai ales expresia curioasă repetată de 2 ori, așa ceva, n-ar fi trebuit să se întâmple, are un ton, cel puțin la prima vedere, resemnat, surprinzător pentru autoarea celei mai curajoase și mai demistificatoare cărți scrise în epoca noastră despre problema răului. Impresia este întărită prin ultimele cuvinte. Nu ne putem reconcilia cu așa ceva. Niciunul dintre noi nu poate. Resentimentul, spunea Nietzsche, se naște din imposibilitatea voinței de a accepta că ceva a avut loc, din incapacitatea ei de a se reconcilia cu timpul și cu al său așa a fost. Ceea ce n-ar fi trebuit să se întâmple și cu toate astea s-a întâmplat, este specificat imediat după și este ceva atât de scandalos încât Arendt, după ce îl numește, are un gest de recul sau de rușine. Nu e nevoie să intru în detalii, fabricarea cadavrelor și așa mai departe. Definirea exterminării ca un fel de producție în lanț, am laufenden Band, a fost făcută pentru prima dată de către un medic SS, F. Entres, și de atunci a fost repetată și adaptată de infinite ori, nu întotdeauna cu discernământ. Dar asta e valabil doar pentru Germania. Chestia asta industrială. Știu, uneori când mă trezesc, în starea aia confuză imediat după trezie, încerc să-mi imaginez cum o fi să mor gazat, sau împușcat, sau spânzurat, sau ars de viu. Ce simți atunci?
La ce te gândești când îți pune ea ștreangul de gât sau când încep flăcările să te ardă? Da, poate că e o prostie. E același lucru ca orice altă moarte. Deși parcă mi-e mai ușor să-mi imaginez o moarte simplă. Să fii bătrân, să mori în somn, încet. Ce faci, dormi? Nu. Hai, mai bioi, mai bioi! Hai, ne mișcăm! Hai! Înapoi! Înapoi! Copii, aici aș prefera să țineți mâinile așa ridicate la jumătate. Da, nu la ceafă. Ca în poza aia din ghetoul din Varșovia. Stați așa un pic. Lăsați copiii să vină la mine. Ia uitați, copilași. Asta e postura pe care o caut. Da? Încercați? Da. Hai. Am înțeles. Hai. Nu e bine așa. Nu e foarte bine cum fac. Ba nu faci bine. Alo. Eu spun cine face bine și cine nu, da? Sunteți grozavi. Hai că pe voi ne bazăm să ne plătiți pensia. Telegramă cifrată numărul 563 pentru generalul Macici. Drept represalii, domnul mareșal Antonescu ordonă. 1. Executarea tuturor evreilor din Basarabia refugiați la Odessa. 2. Putem să vă deranjăm nițel, neanicu? Dar nu mă deranjați. Cum sunteți? E cald tare? Da, e și cald. Haideți că mai avem foarte puțini alții. Da, știu. Dar ce am vrut eu să vă spun e că nouă ne place și am înțeles ce faceți dumneavoastră aici. Da, am vorbit cu câțiva dintre civili și unii dintre noi suntem cam supărați. Că ați băgat și țigani. Cum adică? Adică să ne amestecați pe noi și ca evrei, cum ar veni, cu ciorile astea. Păi Holocaustul a fost și al lor, nu? Și ei au fost victime ale politicii naziste și antonesciene. Deci nu pot să-i exclud. Și oricum îi bag doar așa, simbolic, că și ei joacă tot evrei. Da. Păi ce? În nașterea unei națiuni a lui Griffith, negrii nu erau jucați de albi? Da. Eu nu prea mă pricep la istorie. Eu sunt născut la țară. Și dumneavoastră, domnilor, nu cunoașteți țăranul român. Noi nu vrem să ne amestecăm cu țiganii la un loc, atât. E o prostie. E rasism ăsta. Vă dați seama, nu? Că sunteți rasist. Nu e niciun fel de rasism, domnișoară Mariana. Că noi nu avem nimic cu ei. Cel mai bun prieten al meu era un țigan, Manacu. Era cel mai bun prieten. Dar noi am vrea ca ei să fie separați. Adică faceți un moment separat cu ei. Așa va fi și mai clar, nu așa ceva amestecat. Haideți, vă rog să respectați viziunea mea și să nu ne mai depășim atribuțiile. Eu am venit să vă spun că mai sunt și alții nemulțumiți. Nu că... Chemați să-și facă datoria acolo unde puteau fi de mai mare folos, artiștii, scritorii, gazetarii și muzicanții au răspuns cu elan, pătrunși de porunca ceasului istoric.
echipele au intrat în acțiune din primele zile ale războiului, ducând răniților din spitale o undă de veselie, talentul, verba actorilor, oferindu-le darul minunat al unei ore de râs și de voie bună. Mamă, te Opa! Săracii de niște amărâți. Păi mi-e foarte greu să-mi imaginez pe amărâții ăștia făcând atrocitățile alea. Păi și mie. Păi, dar acum, pe bune, nu cred că au omorât. Adică, poate unii dintre ei nici măcar nu erau criminali. Nu, poate n-au omorât pe nimeni. Păi sigur că nu. Dar auzi, dar tu de ce-ți imaginezi că ăia responsabili de masacră arată altfel? Ce, nu-s tot oameni? Băi, la unii li se vede sălbăticia în priviri. Nu se vede o pulă. Ba se vede, mă, lași. Nu, nici eu nu cred că se vede. Poate la unii, la puțini, la psihotici. La Hitler vedeai fanatismul ăla în privire. Nici la el? E, nu, când răhnea, ce vorbești? Hitler sauß, niemals verloren beschossen, in Falten nicht arren! Ai pupă svastica, hai Hitler! Da, mă, la Hitler se vedea. Dar la Eichmann nu. Nici la Antonescu. Bine, eu cred că Antonescu era doar un prostovan, nu un fanatic, să fim serioși. Nu se vede, bă, nimic, terminați cu prostiile. Parcă sunteți colegii mei din clasa 8-a. Era unul care avea o teorie că el vede care fată e virgină și care nu, în funcție de cum îi se vede pizda cu un blugi, dar de la spate. Exact așa e și în Piatra Neamț. Păi ea arată. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă. Deci ăsta din stânga e clar mai fioros decât ceilalți de lângă el. A, nu e o prostie. Și oricum, ce dovedește o privire fioroasă? Că unii sunt mai răi ca alții și asta se vede. Păi ce drag? Nu mă, dă-te așa. Care, ăsta? E foarte fioros. Da, mă, e fioros, mă, lași, ce drag. Băi, ăsta e lombrosianism și e de mult depășit. Nu e, mă, deloc depășit, doar corectitudinea politică ne face să zicem că e depășit. Corectitudinea politică. Mi se pare drăguț la dins. Cine e criminalul? Criminal. Păi terminați, de unde l-ați scos pe bietul om criminal? Nu e criminal, clar, uite la el, Goebbels, Speer. Sper! Boule, era arhitect, Bă, dar uitați-vă la cu bandajul pe cap, pe moartea pasiunii. Are față de prost. Mă bine singur 100 de ani decât să mă combin cu ăla. Bă, da, poate te fute bine cu ciotul ăla, știi? Exact ce față de boare. Și mie de ăștia proști mi-e și mai frică. Ăștia te omoară fără să te urască. Da și mie o țigară. Așa, tehnic. Tehnice. Cum se zice? Da, tehnic. Auzi, știi ce mă gândeam? Că pentru patrie e bine să fii sănătos și frumos sau mort. Că așa ești omagiat. Cel mai nasol e să fii mutilat. Ce faci, unchiul Vania, iar bei? Sau ați văzut voi pe undeva un monument al eroului mutilat? E unul la Timișoara. Da? Ciotul Bănățean. Uite, bă, la aia ce gay sunt. Dar cum ar fi să afli? Nu, pe bune, cum ar fi să afli că unul din aia de acolo e bunicul sau străbunicul tău? A, da, e posibil. Da, se poate să fim urmași unor criminali. Și ce dacă vina individuală nu se moștenește? Nu? Asta cred și eu, Mai da. grav ce ai zis Maria, că îi place de ăla. Are gânduri incestoase cu străbunicul. Vrei să pui mâna pe ea? Hai că nu te mușc. Pe bune, n-ai cum, uită-te la ei pe bune. Cred că de răpșugoși sunt. Niște terchea-berchea tot. Da, bine, ție ți-ar fi plăcut niște Stormtrooper pe aia din ESA. Zi-o pe aia dreaptă. Băi, nu m-aș da înapoi, pe bune. Băi, nici eu. Pe bune? Nu? Pe bune, adevărul este că ăștia armata germană arătau într-un fel, erau eleganți, erau zvelți, aveau uniformele alea. Erau bine de tot, nu ca distrușii de ăștia, șumegii.
Da, și dacă te luau la un gangbang? 10,000 man! Băi, nu chiar așa un gangbang, adică trebuie să ne înțelegem înainte. Am că faci față. De partea era după tine. Oricum toate armatele violează. Păi ce să facă și ei? Ia uite. Vezi și armata rușii ce a făcut la Berlin? Prăpăd în gospodina alea la căror borcane și turnaseră ăștia Goethe, Heidelberg, toată marmelada lor intelectuală. Da, măi, magiuni de la de dat pe față. Heisenberg! Salut, la mulți ani. Bărdeșeală și mie de bine. Ce faci aici? Ce ești, stalker? Am zis că discutăm. Asta dacă ai treabă... Ce să discutăm? Ți-am spus să termin ce am de făcut și vorbim după aia. Mai și tu puțin tică răbdare, am un spectacol greu, da? Te rog, hai să discutăm 5 minute. Te rog. Stai un pic, bine? Berpele americanul frumos, așa, mai suculent și ce bun. Francezul era cu ceapă, sărbelea românul, îl ținea doi bulangii de el ține așa de cap afară, știi? Și zice, bă, ce pula mea faci? Ești ok? Stai, dă cu ceva? Dă guza, ce-o pula mea. Și ce pula că e... Eu ți-am explicat că la mine... Eu ți-am explicat că la mine acasă este o situație mai fragilă. Nu pot să-mi permit haosul ăsta. Dragă Muronimbus, nu e vorba de niciun haos. Încă n-am luat o decizie clară și o să mă mai gândesc. Deci eu m-am gândit și decizia mea e luată. Nu vreau copilul ăsta. Nu pot permite să-mi distrug familia, asta e tot. Du-te, mă! Dar de ce să o distrugi? Nu vrei să-ți asumi copilul, nu ți-l asumi și gata. Îl crezi singură, prieten. Păi da, cred că apariția lui pe lume trebuie să fie decizia amândurora, nu? Ei, aici te înșeli. Studiază legea, te rog. Păi asta e o chestie de lege, nu de morală. Invers, e o chestie de morală. Hai, ca să încheiem, uite. Încă n-am luat nicio decizie. Dar dacă îl păstrezi și tu nu vrei să recunoști copilul, treaba ta. Mă voi descurca. Și nu o să zic la nimeni că e al tău dacă nu vrei asta. Dar nu ziceai că ești feministă? Că ești pro-avort? De-astea? Păi sunt, dar ce are una cu alta? Păi fă avort! Păi poate fac, ideea e că decid eu, punct. Dar tu la vinovăția mea nu te gândești. Eu cum o să supăr chestia asta? Mai e timp. Te mai gândești și tu. Hai să ne vedem fiecare de ale noastre și vedem după aia. Da, tâmpit-o, da, că... Tâmpit-o? Hai, Scuze. du-te acasă la familia ta, Ariana și minunată, și la copiii tăi legitim și vorbim când ești capabil să nu jignești, da? Ce iertare? Mă cac pe scuzele tale. Iartă-mă. Iartă-mă, te rog, iartă-mă. Sper să ți se înfunde pitourile. Scuzi gura, mătii. La unitate, îmbrăcat în haine vechi, cum le fac pe toate. Te las, La unitate, îmbrăcat în haine vechi, Auzi ce fac cu textul ăla lui Mihai Antonescu din 8 iulie 1941? Care text? Moșigherii! Ăla ziceai să-l băgăm în spectacol. Veți fi fără milă cu ei. Nu știu peste câte veacuri neamul românesc se va mai întâlni cu libertatea de acțiune totală.
cu posibilitatea de purificare etnică și revizuire națională. Dacă este nevoie, să se tragă cu mitraliera. Îmi este indiferent dacă în istorie vom intra ca barbari. Imperiul Roman a comis o serie de acte de barbarie împotriva... Am uitat de el. Nu mai avem unde să-l băgăm. Mă scuzați, aveți epilepsie? Da. Sunt și mie riscanți să participați la figurație? În orașul nostru a sosit un revizor. Să rămână, cum stau pregătirile, cum merge. Știți ce spunea un general american care a luptat în războiul din Golf? Nu, ce? Că dacă totul merge bine, înseamnă că ești într-o ambuscadă. Ei, aș vrea să stăm puțin de vorbă. Acum? Acum, dacă se poate, și între patroni. Haideți. The thing of beauty is a joy forever. Știți ce am văzut la unul de dumneavoastră? Ce? Un tricou Hugo Boss. Așa și? Păi și cum și? Păi cine făcea uniformele alea naziste, alea SS? Alea elegante de băgau femeile în bolă. Hugo Boss le făcea, domnișoară. Eminescu să ne judece. Sumă lirică de voievozi. Așa, da. Dar știți că era vorba de la început că o să vorbească cineva de la primărie. Nu se știa precis cine. Da, în fine, să vorbească. Da, nu mai mult de 5 minute. Nu, 3, 4, maxim. Nici atâta nu o să fie. Eu am explicat că e vorba despre o reconstituire militară mai delicată, așa? Iar începe. Nu începem. Eu v-am susținut, s-a înțeles demersul. Singura parte mai sensibilă, așa, e aia cu... Pe aia n-avem ce să-i fac, aia trebuie să o scoatem. Îmi pare rău, dar nu e nici în tradiția și nici în rutina reenactment-urilor militare. Asta e o licență poetică a dumneavoastră, nu? Sutele de mii de evrei deportați și uciși cu bestialitate de administrația și armata română nu sunt o licență poetică. Îmi pare rău. Eu vorbeam de stilistica reconstituirilor militare și oricum opiniile diferă. Aici se pare că armata germană se ocupa de exterminarea evreilor și în Bucovina și în Basarabia. Einsatzgruppe D, mai precis. Nu românii, să fim serioși. Mai citiți! Germanii chiar au intervenit să-i mai tempereze pe români care executau ordinele lui Antonescu cu o prea mare rapiditate pentru birocrația lor. Eichmann însuși s-a înfuriat. Ollendorf scria într-un raport că românii nu erau în stare să îngroape pe evrei omorâți și considera incompetenți pentru asta. Iar Hannah Arendt definește România ca cea mai antisemită țară din Europa la vremea aceea. Concurența e strânsă și palindromul Hannah exagerează, că până și-a ei o înjură. Vă asigur că spectacolul meu vrea să prindă doar ideea, pentru că realitatea a fost infinit mai cumplită și imposibil de reprezentat sau de imaginat. Mii de oameni împușcați, arși de vii, spânzurați, explodați. Uitați, imaginați-vă aici, câte 3-4 spânzurați ciorchini de felinarele astea. Trăgeau aia până se înroșeau mitralierele. Aoleo! Iha! Ați citit. Da, asta înseamnă că ați citit și despre cazurile de soldați care au refuzat să execute ordinele, care au tras în aer, care au fugit, care... Despre ăștia de ce nu faceți? Sigur, sau unii care se închinau și trăgeau sau plângeau și omorau, sigur, au fost cazuri. Dar ei sunt excepția și eu nu vreau să vorbim despre excepții. Dar Spielberg a putut să facă lista lui Schindler cu un neamț care salvează evrei și a luat la Oscaruri de behăie și în ziua de azi, atenție!
De ce nu faceți despre Traian Popovici, despre primarul de la Cernăuți, care a salvat atâția evrei? Spielberg, treaba lui. Nu mă interesează. Treaba lui e să Oscar. facă Jurassic Park 5, să-și vadă de brontozaurii lui. Mie mi se pare că aș deturna sensul întregului spectacol dacă aș face așa ceva. Uitați, Mihail Sebastian pomenește în jurnal că pe frontul de est militarii români puteau omorî sau da ordine să fie omorâți oricâți evrei doreau. Și mai pomenește de asemenea că chiar șoferul unui ofițer cu care discutase omorâse câțiva în drum spre Iași, așa, de la el. Deci cele câteva excepții oricum sunt insignifiante, dar apare și raportul american. Asta cu americani, mai și cu americani, ăștia sunt niște criminali și ăștia. Păi ce au făcut în Vietnam, ce au făcut cu indienii, ce au toate dictaturile alea în America de Sud american. Urăsc politica americană, deci nu asta ne separă. Dar eu nu renunț la lucrurile deja stabilite, să fie clar. Haideți, domnișoare, zău, m-am săturat să tot fac pe cenzor, poate să popesc cu Dumnezeu. Haideți să ajungem la un compromis. Uite, arătați cum evreii se duc însoțiți de armata română înspre lagăre, în Transnistria, încolo și cu asta basta. E ok. Restul putem să ne imaginăm, putem să fim mai subtili. Nu se poate. Lumea, dacă vrea să vadă atrocități, se uită pe internet acum. E plin de crimele astora cu ISIS. Domnule Muvilă, nu e cazul să fim subtili. Chiar nu. Mariana, a venit primul tank. Bună ziua! Să rămână, domnișoară. Revin. Da. Ce tatuaje aveți, domnișoară? Da.最后来照一张他就走了。照一张就走了。Și ăsta se deplasează? Stai aici. Hello. Se deplasează? Bolta de apăsare nu este mare, dar la viraje poate rupe asfaltul. Dar tu vrei să-l miști pe ăsta în spectacol? Da. Dă-mi în pula mea că mă duce ăștia, vrei să omorâm pe ăștia. Ia uite, pe ăștia pe aici. Păi, ia. Bine, lăsăm aici și gata. Un negru, pe bune? Cine l-a adus pe ăsta? Luați-l de aici. Că la Odessa nu erau falașa, beta Israel de ăștia. Nu l-am adus. Vărdășan! Ca să nu mai lungim. Să știți că eu sunt pregătit și să opresc evenimentul. Faceți asta și ies în presă. Alertez activaci, tot ce ține de drepturile omului, Apador CH. Păi și vreți asta? Nu! Păi atunci... Nu insistați că merg până în pânzele albe pentru proiectele mele. Lucian Pintilie a vrut să-și dea foc când comuniștii au interzis reviziunea. Ia și drumul undeva pe aici. Eu nu-mi dau foc, dar mă lupt până mor, nu cedez. Aoleu, pipicule, mor, dă stetluța cu nunca mas. Sper că nu sunteți așa și în alte domenii ale vieții. Nu m-am născut să fiu iubită, asta e, îmi asum. Și nu sunt simpatică, știu. Ei, asta înseamnă că vă asumați și că evenimentul se oprește. Nu mai avem ce discuta dacă sunteți atât de puțin dispusă la dialog. Sunt dispusă la dialog, dar nu accept cenzura. Nu mai suntem în anii 50, din fericire, iar dumneavoastră nu sunteți Gheorghiu Dej. Asta e. Evenimentul se oprește. Da? Și îl mut pe șeful la Muzeul de Istorie, la expoziția cu tezaurul. Cloșa cu puii de aur nu irită pe nimeni. N-avem Congresul Mondial al Gepizilor. Faceți asta și ies în presă. S-ar putea să iasă nasol. Mă duc să repet până una alta că sunt încă sub contract. Dacă tot noi vă dăm banii, stimați oameni de cultură, ce facem, Băscu? Ce s-a întâmplat? Și
Vine Bauhofer din jeepul ăla și adună pe toți țăranii aia din față, de la bufet de acolo, cu șprițul în nase. De ce stați? Și le zice, pentru că, uitați-vă, domnișoară, chiar și cei care participă sunt foarte nemulțumiți de ce se întâmplă aici. Crezi că dacă n-aveam nevoie de bani ăștia, mai eram eu aici? Eu sunt de acord, oricum mă retrag. Dar de ce nu te retragi tu de la început, fascistule, decât să ne încurci acum? Asta e, mai bine mai târziu decât niciodată. Dar nu vă încurcă cu nimic, domnișoară, pentru că oricum anulăm totul. Se anulează, gata. Să stăm puțin de vorbă, hai puțin. Și apropo, era un domn aici, unde e domnul cu Steinhardt? Acolo, domnul Steinhardt, domnul Nicu, domnul, vă rog, aici, domnul Laiută, domnul, vă rog frumos, spuneți și domnișoarei ce mi-ați spus mie mai devreme. Sigur, ziceam că dacă aș citi Nicolae Steinhardt, care era evreu, un evreu fără viclenie și care zice despre mareșalul Antonescu numai lucruri frumoase și drepte. Da, știu ce spune Steinhardt, dar nu e relevant. Atâta timp cât el își dorea așa tare să nu supere biserica. Care, apropo, ar trebui să se cheme Biserica Ortodoxă, Antisemită, Antonesciană, ceaușistă, pesedistă, pedelistă, penelistă, homofobă română. Pentru că asta e și nimic mai mult. Și în plus, informațiile de care dispunea atunci când a scris proveneau de la apropiații lui Antonescu. Deci nu e o sursă credibilă, oricât de mult le-ar plăcea de el pentru alte lucruri. E foarte credibil că spune ce a trăit, spune că Antonescu a refuzat să aplice programul de exterminare a evreilor, cum îl cerea unchiul Hitler, și le-a cerut numai contribuții bănești și în muncă. Singurul din Europa. Cel mai tare, un sfânt. Păi da, e pictat și pe pereții unei biserici. Exact. Chiar el știa că la el acasă nu s-a tăiat niciun pui de găină. Singurul din Europa. Păi, nu chiar singurul, că au mai fost danezii, bulgarii și chiar mareșalul nostru. E de notorietate că Antonescu n-a vrut să omoare niciun evreu. Ați fi înduioșitor în naivitatea dumneavoastră dacă nu mi s-ar face pielea de găină când mă gândesc că exact oamenii naivi au comis aceste crime sau au asistat la ele lăsându-se prostiți și manipulați. Și tot Steinhardt al dumneavoastră mai spune și că prostia e un mare păcat. Puteți să părăsiți proiectul dacă asta vreți. La revedere. Prefer să rămân, dar Antonescu chiar i-a salvat pe evrei. Șefa, nu te supăra că nu suntem toți negaționiști pe aici. Evreii din vechiul regat n-au fost deportați. A zis și regele Mihai. Să spui că Antonescu i-a salvat pe evrei din regat e ca și cum ai spune că un om care intră într-o cameră unde 10 oameni, da, împușcă 5 dintre ei, i-a salvat de fapt pe ceilalți 5 pe care nu i-a împușcat, deși ar fi avut posibilitatea să o facă. Grețos mod de argumenta. Dar chiar vă place chestia asta cu socotitul? Păi decât să vă dați Leni Riefenstahl de Dâmbovița pe aici, mai bine vă țineți de matematică. Ajungea vă Gheorghe Țițeica ceva, lua medalia Fields, studia. Poate îi place geometria, triunghiul. Ce ai zis? Băi! Oh, hei, oameni buni! Mai zi asta odată, porc bătrân, și ai împulecat-o pe mine. Aprigă femeie, domnul Horia. Fii atentă cum o gândesc. Dar nu dai. Îi convingă pe băieții mei și pe imbecile ăștia care nu vor îi lasă pe ce, știi? Și facem doar partea cu escortarea evreilor și mâine o dăm pe bune, și aia e. Un fel de acționist vienez. Mă rog, mai iuritic așa. Da, e bună ideea. Haideți că am ajuns la o înțelegere. Da? Ia! O să facem parte de reconstituire de bătărie cum e deja repetată. Aha. Și în ce privește soluția finală a problemei evreiești pe frontul vest, dacă permite să zic așa, facem doar o escortare. Fără punerea în scena masacrului, da? Fără împușcarea evreilor sau ardere de viu sau nu știu ce, doar arestare și escortare. Foarte bine, dar vreau să văd o repetiție. Facem acum. Exact cum e. Haideți, repetăm! Toată lumea la loc, o repetiție! Ăștia sunt fasciștii? Da. Domnișoară,
Ia uitați ce Hitler-Jugend aveți aici, așa. Domnișoara Mariana Marie? Face cu Odessa? Ia-o mai așa. Viceprimar, că domnul primar... Încântată să vă cunosc. Numai puțin. E bine și așa puțin, nu mă supăr. Am spus numai puțin, 3 cuvinte, adică foarte mult. Glumeam. Mă bucur. Am auzit că ați pus în scenă ceva cu frontul de est. Da. Pare interesant. Da, da. Ia ceva ce pe la noi nu prea s-a... Sper să vă placă. Eu i-am arătat, doamne viceprimar, pe internet, reconstituirea bătăliei de la Gettysburg. Da, sigur, acolo e altceva. Ei își iubesc istoria, deși e scurtă. Nu se compară cu a noastră. 2000 de ani, nu? Scurtă? Păi dacă ne gândim și la amerindieni... Ei, Vax, Albina! Doriți socola sau burger de la monedă? Da, sigur. Haideți pe aici, vă rog, să luați loc și să vi le aducă cineva. Cum e? E ok. Să sperăm că merge totul însă. Ai, Doamne, că mă ia cu palpitații. Gata, relaxează-te, du-te și bea un suc. Mănâncă niște popcorn. Sus pula! Hai! Ăsta nu? Noi, românii, nu am dus războaie de cucerire, ci doar ne-am apărat sărăcia și nevoile și neamul, așa cum spunea Mihail Eminescu. Pentru că există și războaie drept. Capul țambal. Iar noi, cei de astăzi, trebuie să ne amintim de suferințele soldaților care au luptat și care au murit pentru patria lor, pentru ca noi astăzi să putem mânca un mix, să saborăm o ghețată, să bem un suc, să vedem un spectacol și să ne creștem copiii în pace. Din fericire, pentru toate rănile, chiar și cele mai grave, există un leac și acel leac este iubirea. Vă doresc o seară plăcută, deci să iubiți și să fiți iubiți. Vă mulțumesc!
frate și purtăm în sân. Pentru țară și coroană suntem sub trapez. Pentru cruce și dreptate mergem la refer. Pentru țară și coroană suntem sub trapez. Pentru cruce și dreptate mergem la refer. Toba bate să ne adunăm. Toți mergem în și grămadă, ura, toți strigăm. Drapelul să strălucească, pentru el trăim. Țara noastră să florească, pentru ea murim. Drapelul să strălucească, pentru el trăim. Țara noastră să florească, pentru ea murim. Pentru rugăciune, descoperiți! Să nu uitați că misiunea voastră este în slujba neamului românesc și să nu uitați că gitanii trebuie striviți. Și nu spunem noi, au spus precursorii noștri. Poetul național Mihai Eminescu ne cânta așa: din Boian la cornul uncii, jidovește învață pruncii, și sub mână de jidan sunt românii lui Ștefan. Iar marele Ioan Slavici scria așa despre jidani: ne rămâne doar, ca la un semn, să închidem granițele, să-i sugrumăm, să-i aruncăm în Dunăre până la cei din urmă, ca să nu mai rămână nici sămânță din ei. Așa e! Iar și doctorul Paulescu se întreabă și ne întreabă pe toți. Ia să văd eu, ăștia mai tineri, știți cine e doctorul Nicolae Paulescu? Insulina! Așa, bravo! Cu insulina, el a inventat-o, dar străinii nu recunosc putui în gură. Deci, zice doctorul Paulescu, putem oare să exterminăm cum bună oară se ucid ploșnițele? Acesta ar fi mijlocul cel mai comod de a scăpa repede de ei. Iar patriarhul Sfintei noastre Biserici Ortodoxe Române, Miron Cristia, ne învață așa: a nu reacționa împotriva evreilor înseamnă a ne duce de vii la pieire. A ne apăra este o datorie națională și patriotică, iar nu antisemitism. Dumnezeu să binecuvânteze armata română! Acoperiți! Pentru onor înainte prezentați, arc! Vrednic este! Bună ziua! Să trăiți, domnule mareșal! Ostași, vă ordon, treceți frutul, zdrobiți vrășmașul din răsărit și miază noapte, dezdrobiți din jugul roșu al bolșevismului pe frații noștri cotropiți, reîmpliniți în trupul țării glia străbuna Basarabilor și codrii voievodalei Bucovinei, ogoarele și plaiurile voastre. Ostași, veți lupta cot la cot, suflet la suflet, lângă cea mai puternică și glorioasă armată a lumii. Îndrăzniți să vă măsurați vitejia și să vă dovediți mândria camarazilor voștri. Ei luptă pe pământul moldovean pentru granițele noastre și pentru dreptatea lumii. Fiți vrednici de cinstea pe care v-a făcut-o istoria, armata Marelui Reich și neîntrecutului comandant Adolf Hitler! Viva! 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 La dreapta! Pas de manevră cu cântec înainte! Marș!
adăpostiți! Începeți! Domnului ministru Mihai Antonescu, președinția Consiliului de Miniștri, comunică ministrului de interne că a fost o mare greșeală eliberarea evreilor din tabere. Acolo se găseau elementele cele mai periculoase, bogați sau săraci, care fac opere de dezagregare economică și mai ales morală și de intimidare în spate. Cei aduși înapoi din Moldova au devenit foarte obraznici. Soldații după front au mari riscuri de a fi răniți sau omorâți din cauza comisarilor evrei, care cu o perseverență diabolică împing pe ruși din spate cu revolverul și îi țin să moară până la unul pe poziție. Am aflat de acest fapt și sunt revoltat. Te rog, remediază și acest fapt. Toți evreii să fie readuși în lagăre, de preferabil în cele din Basarabia, fiindcă de acolo îi voi împinge în Transnistria. Imediat ce mă voi degaja de actualele griji. Trebuie să înțeleagă de toți că nu este o luptă cu slavi, ci cu evrei. Este o luptă pe viață și pe moarte. Ori învingem noi și lumea se va purifica, ori înving ei și devenim sclavilor. La Tiraspol, evreii erau purtați în lectice romane și toți erau obligați să se descopere de-i cunoșteau sau nu când treceau pe lângă ei. Moldovenii noștri slujeau la ei numai pentru mâncare. Deci menajarea lor în interior ar fi o slăbiciune care ne va putea compromite victoria. La Chișinău s-au descoperit în pivnițele poliției lor secrete mormare de cadavre îngropate. Sunt în mare parte nenorociții de basarabeni, care de 20 de ani au luptat mai mult în ideile lor decât pentru statul român. Dumnezeu i-a pedepsit mai mult decât merităm. Iată ce ne așteaptă dacă nu învingem. Ca să învingem, trebuie să fim fermi într-o atitudine. Fiara aceasta nu se poate îmblânzi. Și războiul în general și luptele de la Odessa în special au făcut cu prisosință dovada că Satana este evreul. El și numai el duce slavii ca pe o turbă de boi și îi face să moară trăgând ultimul glonț. De aici, enormele noastre pierde. Fără comisarii evrei, eram de mult la Odessa. Trăiască Mareșalul Antonescu! Trăiască Mareșalul Antonescu! Trăiască Mareșalul Antonescu! Trăiască Mareșalul Antonescu! Trăiască Mareșalul Telegramă cifrată numărul 563 pentru generalul Macici.
drept represalii, domnul mareșal Antonescu ordonă 1. Executarea tuturor evreilor din Basarabia, refugiați la Odessa. 2. Toți indivizii care intră în prevederile Ordinului 3161 din 23 octombrie 1941, care nu au fost încă executați, precum și alții ce li se pot adăuga, vor fi puși într-o clădire minată anterior și care va fi detonată. Se va efectua această acțiune în ziua înhumării victimelor noastre. 3. Acest ordin va fi distrus după ce va fi fost citit. Câte unul! Aici! Câte unul! Hai, linie, toată lumea! Și jos! Mișcala-mă, pușca-să camă! Bună! Care mișcala-mă, pușca-mă, bă, că mi-ați pula în acea voastră! Ce te mici? Prinde-mă! Au fugit! Lăsați-i! Lăsați-i! Ia-ți mă de aici! Du-te, mă! Vino! Lasă-mă! Că crezi că o mame voastră? Mișcă-mă, du-te în gură să te fut! Ce faci, bă? Ce faci, mă, stai pe loc? Mișcă-mă, bă, că mi-a... Domnul Traian, nu e bine. Eu la repetiție am făcut că mergem spre... Am repetat, păi da, exact așa s-a repetat. Da, ce faceți? Bun, și acum ce fac? Ce se întâmplă? Ce fac? Escortarea evreilor. Cu evreii de la Odessa ceea ce s-a întâmplat, s-a întâmplat. De acum înainte să se pună regula. Represiunea a fost destul de severă. A fost, domnule mareșal. Ce înțelegeți prin destul de severă? Dumneavoastră sunteți camiloși cu alții, nu cu neamul românesc. A fost foarte severă, domnule mareșal. Am spus să se împuște câte 200 de evrei pentru fiecare mort și câte 100 de evrei pentru fiecare rănit. S-a făcut așa? Au fost și împușcați și spânzurați pe străzile Odesei, domnule mareșal. Să faceți așa, pentru că eu răspund în fața țării și a istoriei.
să vină evrei din America să mă tragă la răspundere. Evreii nu trebuie să menajați. Pentru că dacă ar putea, nici ei nu ne-ar menaja pe noi. Nici pe mine, nici pe dumneata, nici pe dumnealor. Eu am plecat de la ideea că dacă nu se va găsi un român care să mă omoare, n-are să mă omoare nimeni. De aceea nu-i las eu pe evrei. Să nu credeți că ei n-au să se răzbune atunci când vor avea posibilitatea. Dar ca să n-aibă cine să se răzbune, termin eu cu ei mai înainte. Aceasta nu o fac pentru mine personal, ci pentru populația acestei țări. Băi, Antonescu a fost un criminal! Antonescu! Trăiască România, Tudoroață! Mamă, ce frică mi-a fost că o să ne oprească. Ai văzut ce frumos a ars? Mergem la o bere? Da. Băi, a fost oribil. Tu ai văzut că la scena cu arsul evreilor lumea a aplaudat? Nu toți. Aproape toți. Nu au fost atenți. Sau unii n-au înțeles nimic. Niște boi de în pula mea. Dar chiar așa, să n-aibă o minimă empatie. M-am speriat. M-a împins animalul ăla de dosoftei, fătul în gură să-l fut. N-a vrut, să știți. N-a vrut. Să fie și ei puțin mai atenți, că oameni suntem, nu? Haideți că vin cu dumneavoastră la spital. Nu, mulțumesc, nu e nevoie. Sănătate! Vă mulțumesc mult pentru tot. Dacă știam, nu veneam eu aici nici pentru $1.000.000. Of, îmi pare rău. Haideți că vă sun și vin să vă vizitez. În Camas, never again, plus jamais ça, ni wieder, că în arabă nu știu cum se zice. Nici eu. Cred că moarte creștinilor. Haideți că a fost foarte bine. Felicitări. Da? Da, îmi plac micile obrăznicii artistice. Credeam că o să vă deranjeze. M-a și deranjat. Da, nu e ăsta farmecul discret al unei fete cu minți? Este? Sigur. V-am adus ceva? Cadou. Ce vă ziceam? Namibia 1904, masacrul populației Herero. Poate faceți ceva la anul, înferentari. Vă mulțumesc mult. Cu multă plăcere. Vă invit la un vin bun? Nu pot azi. Mâine. Bine. Că după aia plec din București. Vacanță. Nu, cu treabă. Alt masacru. Dorohoi, stânga Roznovanu, Setif 1945, ca și franțuzii. Masacră. Nu, o piesă. De teatru.
Mă rog, o adaptare după o novelă de-a lui Cehov. Care? În Râpă, la un spațiu independent. Aoleu. Aoleu. Teatru Aoleu. Ok. O citesc și vă sun mâine să vedem cum facem, da? Bine, O seară plăcută. la fel. A fost tare!